23 noiembrie, anul 2017. Bucureștiul se trezește cu o veste care înghețează inimile a milioane de români. Stella Popescu a murit. Oficial, moartea este anunțată ca fiind cauzată de un stop cardiac la 78 de ani. Neoficial, în cercurile teatrale se șoptește că marea actriță și-a petrecut ultimele ore complet singură în apartamentul ei din Pipera, cu telefonul deconectat și toate perdelele trase. Eu sunt Viorel Dumitrescu. Am 67 de ani și o jumătate de viață petrecută în culisele teatrului de revistă Constantin Tănase. Am fost asistent de regie când Stella era o stea în plină ascensiune, apoi regizor când ea devenise o legendă vie. Oficial, eram colaboratori profesioniști, uneori prieteni la o cafea după repetiții. Neoficial, eram unul dintre puținii oameni în fața cărora Stella își permitea din când în când să lase masca să cadă. Când primesc telefonul în acea dimineață rece de noiembrie, vocea din receptor aparține nepoței ei, Doina. Domnule Viorel, mătușa Stella s-a dus. A lăsat ceva pentru dumneavoastră. A spus că trebuie să veniți imediat înainte să vină cineva. Mâinile îmi tremură când închid telefonul. Înainte să vină cineva? Cine? Ajung la Pipera în mai puțin de o oră. Blocul alb elegant cu geamuri mari care reflectă cerul cenușiu. Apartamentul de la etajul 5, unde Stella și-a petrecut ultimii 30 de ani. Doina îmi deschide ușa cu ochii roșii de plâns și mi întinde un plic galben îngroșat, pecetluit cu ceară roșie. Pe el, scris cu mâna Stelei, citesc: Adevărul pentru Viorel. A zis să vi-l dau numai dumneavoastră, șoptește Doina. A zis că veți ști ce să faceți cu el. Eu n-am curajul să citesc ce-i înăuntru. Intru în living. Totul e ca întotdeauna. Canapea crem, fotografii pe pereți cu Stella în diverse roluri, mereu zâmbitoare. Dar acum, în acel zâmbet înghețat în cadre, văd ceva ce nu văzusem niciodată. O desperare atât de adânc ascunsă, încât trebuia să știi unde să cauți. Mă așez pe canapea și deschid plicul cu mâini nesigure. Primul document care iese la iveală îmi taie respirația. E un dosar marcat cu ștampila roșie. Dosarul securității strict secret. În colțul din stânga sus, scris cu litere de mașină, citesc: Obiectiv, Steluța. Subnume: odată, 15 aprilie anul 1963. Oficial, Stella Popescu era actriță și comediană iubită de tot poporul român. Neoficial, pentru securitate, ea era Obiectul Steluța, un colaborator secret de aproape 40 de ani. Răsfoiesc paginile cu mâinile tremurânde. Rapoarte, note informative, fotografii. Într-una dintre ele, Stella, tânără, poate 25 de ani, stă la o masă cu un bărbat în uniformă militară. Ambii zâmbesc, dar ochii Stelei sunt vitrificați, absenți. Pe verso, o notație: Colonel Petrescu, primul interogatoriu. Interogatoriu? Sau era altceva? În fundul plicului găsesc un caiet mic, negru, cu coperți din piele uzată. Îl deschid și recunosc scrisul ei, nervos, strâns. Primul rând mă face să înțeleg de ce Stella a dus această povară până în mormânt. Dacă cineva citește asta, eu sunt deja moartă. Bine, poate că numai așa voi fi liberă să spun adevărul despre viața pe care n-am ales-o niciodată. Ce adevăr a ascuns Stella Popescu timp de 40 de ani? De ce securitatea a urmărit-o atât de aproape? Și mai ales, cine era cu adevărat femeia din spatele acelui zâmbet etern? Pentru a înțelege cum Stella Popescu a devenit Obiectul Steluța, trebuie să mergem înapoi în timp la anul 1940, în Basarabia. Oficial, Stella s-a născut la 20 decembrie anul 1932, în Cernăuți, iar familia ei s-a mutat în România când era mică. Neoficial, așa cum descoper din caietul ei, povestea începe cu o tragedie care i-a marcat întreaga existență. Aveam 8 ani când i-au luat pe tata, scrie Stella în caiet cu litere mici, ca și cum s-ar fi temut că cineva ar putea citi peste umărul ei.
Era profesor de istorie. Îi plăcea să vorbească despre Ștefan cel Mare, despre Alexandru cel Bun. Când au venit rușii în iunie anul 1940, cineva l-a denunțat că e dușman al poporului. Nu mi-amintesc fața omului care l-a luat, dar îmi amintesc mâna lui pe umărul tatălui meu și roșul ștampilei pe hârtie. În dosar găsesc o copie după un document NKVD, tradus în română Edelstein Dumitru, profesor, acuzat de propagandă antisovietică, deportat în Siberia, lagărul Vorkuta, pentru 15 ani. 15 ani pe care tatăl Stelei nu i-a trăit niciodată. A murit în al doilea an de detenție, de frig și foame. Mama m-a luat și am fugit, continuă Stella în jurnal. Am trecut frontiera noaptea, prin pădure. Eu plângeam și mama mi acoperea gura cu mâna. Taci, Steluța, sau ne vor auzi și ne vor lua și pe noi. Am învățat atunci prima lecție. Taci și supraviețuiește. Această lecție m-a urmărit toată viața. Au ajuns la Brașov la niște rude îndepărtate. Oficial, mama Stelei, Alexandrina, a găsit de lucru ca spălătoreasă. Neoficial, trăiau într-un beci umed unde apa se scurgea pe pereți și mucegaiul îți intra în plămâni. Stella avea o singură rochie, pe care o spăla duminica și o purta udă luni la școală. Colegii râdeau de mine pentru că mirosea a mucegai, scrie ea. Dar eu zâmbeam. Zâmbeam mereu. Dacă zâmbești, lumea nu vede durerea. Dacă zâmbești, poți ascunde orice. Chiar și faptul că în fiecare noapte îți aduci aminte de tatăl tău înghețat undeva în Siberia și nu știi dacă mai e în viață sau nu. Când Stella avea 21 de ani, anul 1953, voia să se înscrie la Institutul de Artă Teatrală și Cinematografică. Oficial, a fost sfătuită să facă mai întâi un an la Facultatea de Limba Rusă Maxim Gorki pentru a dovedi loialitate regimului comunist. Neoficial, așa cum recunoaște în caiet, a fost un test. Mi-au zis clar, dumneata, tovarășe Edelstein, ai un dosar problematic. Tată deportat de glorioasa Armată Roșie, trebuie să dovedești că nu ești dușman al poporului. Rusește, limba pe care o uram mai mult decât orice, pentru că suna ca vocea oamenilor care mi-au luat tatăl. Dar am acceptat. Ce altceva puteam face? În acel an, Stella a învățat nu doar gramatica rusă, ci și lecția fundamentală a supraviețuirii în România comunistă, supunerea și masca. Am devenit cea mai bună studentă, scrie ea. Citeam Pușkin, Gorki, Cehov. Zâmbeam când profesorii vorbeau despre eliberarea Basarabiei și înăuntru muream puțin câte puțin. În anul 1956, după ce Stella se transferă în sfârșit la teatru, în dosar apare prima mențiune. Subiectul prezintă potențial de colaborare, recomandat pentru monitorizare. Cine a făcut această recomandare? În dosar, semnătura e ilizibilă, dar sub ea un nume scris cu creionul, șters după aceea, Colonel Petrescu. Găsesc o fotografie veche, îngălbenită de timp. Stella, la 18 ani, în fața unei clădiri cu coloane. Pe spate, scris cu mâna ei, mult mai târziu, judecând după cerneala diferită, primul meu stăpân. Acolo a început totul. Ce s-a întâmplat în acea clădire? Cine era colonelul Petrescu? Și cum a ajuns o fată de 18 ani cu un vis simplu de a juca pe scenă să devină una dintre cele mai urmărite persoane de securitate? Anul 1963. Stella Popescu, acum trecută de 30 de ani, e deja un nume cunoscut pe scenele bucureștene. Oficial, e actriță la teatrul de revistă Constantin Tănase, unde face sală plină la fiecare spectacol. Neoficial, așa cum descoper din dosarul ei, fiecare mișcare, fiecare replică, fiecare prieten era raportat săptămânal la sediul securității de pe strada Rahova. Eu intrasem la teatrul Tănase în anul 1965 ca asistent de regie tânăr și naiv. Stella era deja o vedetă, o vedeam zilnic,
mereu zâmbitoare, mereu energică, mereu cu o glumă pe buze. Viorele, dragul meu, îmi spunea ea când mă vedea stresat de repetiții. Viața e prea scurtă ca să nu râzi. Râzi sau plângi, tot același bilet plătești la final. Ce nu știam eu atunci era că pentru Stella râsul nu era o alegere, ci un refugiu. În caietul ei găsesc o însemnare din aprilie anul 1963, exact când dosarul securității a fost deschis oficial. Astăzi am fost chemată la o discuție. Așa au spus ei, o discuție. În sediul lor de pe Rahova, într-o cameră mică fără ferestre, colonelul Petrescu, același care mă ajutase să intru la teatru acum 7 ani, stătea în fața mea cu un dosar gros. Tovarășă Popescu, mi-a zis, avem nevoie de ajutorul dumneavoastră patriotic. Patriotic, cuvântul lor pentru trădare. Ce a însemnat acel ajutor patriotic? În dosarul securității găsesc primul raport datat 20 aprilie anul 1963, semnat cu numele de cod Steluța. Raportez că actorul Gheorghe Cozorici a făcut comentarii negative despre lipsa libertății de exprimare în teatru. A menționat că scenariile sunt cenzurate excesiv și că arta suferă. Oficial, erau doar observații despre mediul artistic. Neoficial, aceste rapoarte puteau distruge cariere, familii, vieți. Nu am vrut, scrie Stella în caiet cu litere mari apăsate, ca și cum ar fi vrut să perforeze hârtia. Mi-au spus că dacă refuz, vor reexamina dosarul mamei mele, că vor descoperi că tata chiar era dușman al poporului și că mama a fost complice, că ne vor trimite înapoi în Basarabia. Sau mai rău, ce puteam face? Mama avea 56 de ani, inimă bolnavă. Dacă o trimiteau în închisoare, murea acolo. Așa că am acceptat și mi-am vândut sufletul. În teatru, eu nu bănuiam nimic. Stella era colegă perfectă. Venea la repetiții mereu la timp, ajuta actorii tineri, făcea glume cu toată lumea. Dar acum, citind caietul ei, îmi amintesc de detalii pe care le-am ignorat atunci. Cum dispărea miercurea după amiază, întotdeauna cu aceea scuză. Am niște probleme personale de rezolvat. Cum se întorsese odată cu ochii roșii și când am întrebat-o ce s-a întâmplat, mi-a zâmbit și mi-a zis: nimic, Viorele, doar că m-am gândit la tata. Îmi lipsește. În dosarul securității, miercurea era ziua întâlnirilor cu ofițerul de caz. Găsesc procese verbale. Obiectul Steluța a furnizat informații despre deplasarea actorului Mircea Diaconu la o întâlnire privată cu un diplomat francez. Steluța raportează că regizorul Horea Popescu ascultă posturi de radio străine. Steluța confirmă că în timpul turneului la Cluj, actorul Toma Caragiu a făcut glume la adresa tovarășului Ceaușescu. Fiecare raport era o mică trădare, fiecare frază putea însemna interogatorii, pierderea serviciului sau mai rău. Mă urăsc, scrie Stella într-o însemnare din anul 1966. Mă urăsc pentru că zâmbesc când îi văd pe oamenii despre care am raportat. Mă urăsc pentru că joc comedie pe scenă și nimeni nu știe că viața mea întreagă e o comedie tragică. Dar cel mai mult mă urăsc pentru că am devenit exact ceea ce tata ar fi detestat, un instrument al sistemului care l-a ucis. Într-o seară din anul 1968, după premiera unei piese noi, am văzut-o în culise plângând. Nu erau lacrimi de actriță, erau lacrimi reale, crude, zgrietoare. Stella, ce s-a întâmplat? Am întrebat. S-a șters repede, a zâmbit și mi-a răspuns. Nimic, dragul meu. Sunt doar obosită. Atât. Dar în caietul ei pentru acea dată găsesc. Astăzi am raportat despre Gigi. Gigi Mihăiță, care a fost ca un frate pentru mine. L-au chemat la securitate mâine, din cauza mea. Cum mai pot trăi cu asta? Oficial, Stella Popescu era iubita națiunii, comediană de geniu, femeie veselă. Neoficial, era o prizonieră a sistemului care își vindea colegii pentru a-și proteja mama. Dar asta era doar începutul. Dosarul mai avea sute de pagini.
și cel mai șocant secret abia urma să fie dezvăluit. Anul 1969. Stella Popescu e la apogeu. Spectacolele ei fac sală plină. Numele ei e pe toate afișele. Oamenii o iubesc. Oficial, e căsătorită cu actorul Dan Puican de 6 ani. Una căsnicie fericită, fără copii, dar plină de iubire. Neoficial, așa cum descoper din dosarul securității, mariajul ei fusese de la început sub supraveghere, iar sfârșitul lui a fost orchestrat nu de inimă, ci de regim. În caietul ei negru găsesc o însemnare din ianuarie, anul 1969. Astăzi mi-au spus că trebuie să divorțez de Dan. Nu m-au întrebat dacă vreau. Mi-au spus. Colonelul Petrescu, mai bătrân acum, cu părul alb, dar tot atât de rece, mi-a pus pe masă un dosar gros. Tovarășa Popescu, soțul dumneavoastră are relații problematice. Familia lui din Basarabia are membri care au fugit în Occident. E un risc pentru securitatea statului și pentru dumneavoastră. Dan Puican era un om bun. Îmi amintesc cum venea la teatru să o ia pe Stella după spectacole, cum îi aducea flori, cum râdeau împreună. Oficial, divorțul lor din anul 1969 a fost explicat drept incompatibilitate de caractere. Neoficial, în dosarul securității, găsesc ordinul scris negru pe alb. Obiectul Steluța trebuie separat de subiectul Puican Dan. Se recomandă apropierea de subiectul Maximilian Mihai, poet controlat prin obiectivul scriitor roșu. Mihai Maximilian, poetul care va deveni al doilea soț al Stelei. Un bărbat chipeș, intelectual, cu conexiuni în lumea literară, dar în dosarul securității, el apare sub un alt nume, obiectiv poet, colaborator din anul 1965, utilizat pentru monitorizarea mediului cultural. Oficial, Stella și Mihai s-au îndrăgostit nebunește și au fugit împreună cu un Renault 16 roșu. O poveste romantică care a făcut înconjurul Bucureștiului. Neoficial, totul fusese planificat. Mi-au prezentat pe Mihai la o recepție în martie, scrie Stella. Era farmecant, vorbea frumos, îmi recita poezii și eu, proastă, am crezut că e real. Am crezut că după atâția ani de minciuni puteam în sfârșit să am ceva adevărat. Dar când Dan a plecat din casă, când am semnat hârtiile de divorț, am găsit în sertarul lui Mihai o notă. O notă scrisă cu aceeași caligrafie ca rapoartele din dosarele securității. Operațiunea reușită. Steluța transferată sub control. Atunci am înțeles. Nu eram o femeie liberă care alegeam pe cine iubesc. Eram o piesă de șah mutată dintr-o căsuță în alta. Îmi amintesc ziua când Stella a venit la teatru cu verigheta nouă pe deget, anul 1970. Toată lumea o felicita. Ea zâmbea larg, spunea, am găsit în sfârșit fericirea, dragii mei. Dar acum, privind fotografiile din acel dosar, văd altceva în ochii ei. Văd resemnare. Văd o femeie care știa că nici măcar dragostea nu-i aparținea. În dosarul lui Mihai Maximilian găsesc rapoarte pe care le-a scris despre propria soție. Steluța manifestă stări depresive. A menționat că regretă divorțul de primul soț. Recomand supraveghere intensificată. Steluța a primit scrisoare de la rudele din străinătate. A ascuns conținutul. Investighează posibila corespondență secretă. Omul cu care împărțea patul o raporta la securitate. Ce fel de căsnicie era asta? Ce fel de viață? Cu Dan măcar știam că sunt iubită, scrie Stella într-o însemnare din anul 1971. Cu Mihai nu știu niciodată dacă mă sărută pentru că simte ceva sau pentru că trebuie să mă păstreze calmă pentru raportul lui săptămânal. Dorm lângă un spion. Mănânc cu un trădător. Și eu sunt aceeași trădătoare ca el. Suntem doi monștri crescuți de sistem, forțați să trăim împreună. Aceasta e prețul supraviețuirii. Într-o seară din anul 1973, am văzut-o pe Stella singură în biroul meu de la teatru, plângând cu capul în mâini. Viorele, mi-a zis când m-a văzut, tu ai pe cineva care te iubește cu adevărat?
I-am răspuns că da, am o soție. Ea a zâmbit trist. Păstrează-o. Iubirea adevărată e cel mai rar lucru din lume. Mai rar decât aurul, mai rar decât libertatea. Ce înseamnă să fii forțată să divorțezi de omul pe care îl iubești și să te măriți cu un spion? Cum supraviețuiești știind că fiecare cuvânt spus în intimitatea căminului tău ajunge într-un raport? Și mai ales, cum continui să zâmbești pe scenă când viața ta personală e o închisoare? Anul 1976. România lui Ceaușescu devine din ce în ce mai totalitară, iar Stella Popescu, acum una dintre cele mai iubite actrițe ale națiunii, trăiește sub o supraveghere care depășește orice închipuire. Oficial, ea e vedetă liberă care joacă ce vrea, când vrea. Neoficial, fiecare replică din spectacolele ei trece prin mâinile cenzurii, iar cea mai temută cenzoare era chiar Elena Ceaușescu, soția dictatorului. În dosarul securității găsesc un document care mi îngheață sângele. Ordin de la tovarășca Elena Ceaușescu. Repertoriul actriței Popescu Stella trebuie verificat personal de cabinetul tovărășei. Orice aluzie la viața privată a conducerii trebuie eliminată imediat. Dat fiind 23 septembrie anul 1976, de ce? Ce se temeau ei de Stella? În caietul ei negru descoper răspunsul. Spectacolul Soția activistului a fost oprit azi. Am primit telefon direct de la cabinetul Elenei Ceaușescu. Vocea era de femeie, rece, metodică. Tovarășa Popescu, tovarișa Elena, consideră că sceneta cu soția care critică soțul politician conține elemente subversive. Se anulează. Imediat. Am întrebat ce anume e subversiv. Mi-au închis telefonul în nas. Îmi amintesc acel spectacol. Eu eram regizor asistent. Stella juca o femeie simplă, soția unui activist de partid care vorbea despre cum soțul ei nu mai are timp pentru familie, cum e absorbit de politică, cum ea se simte singură. Era comedie, inofensivă. Sau așa credeam eu. Dar pentru Elena Ceaușescu, orice critică, oricât de mică a unui soț politician, era o critică la adresa ei și a lui Nicolae. Am fost chemată la securitate a doua zi, continuă Stella în caiet. De data asta nu era colonelul Petrescu. Era o femeie, maiorul Dumitrescu, cu ochii de șarpe și un zâmbet care ți îngheța sufletul. Tovarășa Popescu, mi-a zis, sunteți iubită de popor. Dar iubirea poporului e fragilă, un cuvânt greșit și se transformă în ură. Tovarișa Elena vă apreciază talentul, dar vă cere loialitate totală. Înțelegeți? Am înțeles perfect. Era o amenințare. Din acel moment, fiecare scenariu pe care Stella urma să-l joace trecea printr-un proces de cenzură în 3 etape. Întâi, Comisia Teatrului, apoi Ministerul Culturii. În final, cabinetul Elenei Ceaușescu. Oficial, acest lucru nu se știa. Neoficial, găsesc în dosar sute de pagini cu scenarii modificate, replici șterse, scene întregi eliminate. Un exemplu. În spectacolul Doamna Ministru, Stella trebuia să joace o femeie care devine ministru și uită de familie. Replica originală. Am ajuns sus, dar am pierdut tot ce era important. Versiunea aprobată de Elena Ceaușescu. Am ajuns sus și am câștigat respectul partidului, care e cel mai important lucru. Oficial e o schimbare minoră. Neoficial e transformarea unei critici în propagandă. Nu mai joc teatru, scrie Stella în anul 1978. Joc propaganda. Fiecare replică e cenzurată, fiecare glumă e analizată, fiecare zâmbet trebuie să fie în slujba regimului. Publicul râde, dar eu plâng înăuntru, pentru că știu că arta a murit. A rămas doar circulația controlată. Într-o zi din anul 1979, am fost martorul unui incident care mi-a arătat cât de departe mergea controlul. Stella repetă pentru un spectacol nou Comoara din palat. Într-o scenă, ea trebuia să spună: comoara nu e în palat, e în inimile oamenilor simpli. La repetiție, totul a mers perfect, dar în seara premierei,
A venit o delegație de la Ministerul Culturii. A oprit spectacolul înainte de cortină. Replica despre palat poate fi interpretată ca aluzie la Palatul Primăverii, a spus șeful delegației, referindu-se la reședința Ceaușeștilor. Se elimină. Stela a devenit albă. Dar e replica centrală a piesei. Fără ea, povestea nu mai are sens. Răspunsul a fost sec. Găsiți alt sens. Tovarișa Elena așteaptă raportul. Am stat toată noaptea și am rescris scena. Stela fuma țigară după țigară, deși oficial nu fuma niciodată în public. Viorele, mi-a zis la 4 dimineața când am terminat. Știi ce înseamnă să fii artist într-o țară unde arta e crime? Am tăcut. Ce puteam să spun? În dosarul securității găsesc un document care explică totul. Steluța prezintă risc crescut din cauza popularității. Tovarișa Elena consideră că o actriță iubită de mase poate deveni periculoasă dacă se întoarce împotriva regimului. Se recomandă control total asupra repertoriului și a vieții private. Steluța trebuie să rămână dependentă de sistem pentru supraviețuire. Oficial, Stella Popescu era cea mai liberă femeie din România, bogată, faimoasă, adorată. Neoficial, era prizoner a 2 închisori. Una făcută din rapoarte securității, alta făcută din teama Elenei Ceaușescu. Și singura ei armă de supraviețuire era același zâmbet pe care îl perfecționase de când era copil în Beciu la Brașov. Dar cât de mult poate zâmbi o persoană înainte să se spargă înăuntru? Anul 1981. Toți întrebau același lucru. De ce Stella Popescu, la 49 de ani, căsătorită de peste 10 ani, nu avea copii? Oficialia spunea întotdeauna același lucru, cu un zâmbet trist. Îmi era frică de durerea nașterii. Sunt laș când vine vorba de suferință fizică. Neoficial, așa cum descoper în dosarul medical atașat la documentele securității, adevărul era cu totul altul, infinit mai întunecat. În plic găsesc un raport medical datat 5 iulie anul 1965 de la Spitalul Clinic Filantropia București. Pacienta Popescu Stella, vârsta 33 ani, a fost supusă intervenției chirurgicale de sterilizare, tubară bilaterală. Motivație medicală. Risc psihologic sever. Autorizație, Direcția Sanitară, Departamentul Special. Departamentul Special. Numele cod pentru secțiunea medicală a securității. Mai jos, o notă scrisă de mână cu cerneală albastră. Operație aprobată de colonel Petrescu. Motivație reală. Steluța nu poate avea descendenți care ar putea moșteni informații sensibile sau reprezenta risc pentru securitatea operațiunii pe termen lung. Mâinile îmi tremură când citesc. Stella nu și-a ales să nu aibă copii. I-au luat această alegere, au sterilizat-o forțat la 33 de ani pentru că se temeau că dacă are copii, ar putea să le spună adevărul. Sau mai rău, că ar putea să se răzvrătească pentru a-i proteja. În caietul ei negru, pentru data 5 iulie anul 1965, găsesc o singură propoziție scrisă cu litere tremurânde. Astăzi mi-au luat viitorul. Nu voi fi niciodată mamă. Nu pentru că nu vreau, pentru că ei nu vor. În paginile următoare găsesc povoara durerii pe care a purtat-o ani de zile. Cum le spun oamenilor? Cum le explic că nu pot avea copii, nu din cauză medicală naturală, ci pentru că statul m-a mutilat? Așa că mint. Spun că mi-e frică. Spun că nu sunt făcută pentru maternitate. Și oamenii cred. Dar în fiecare lună, când văd femei însărcinate pe stradă, când văd mame cu copii, ceva se rupe în mine. Pentru că eu nu am ales asta. Mi-au ales ei. Îmi amintesc o conversație din anul 1974. Eram la o repetiție și o actriță tânără, proaspătă mamă, și-a adus bebelușul la teatru. Stella s-a dus să-l vadă, l-a luat în brațe. Am văzut cum se uita la el, cu o privire atât de plină de dor, încât mi-a rupt inima. E perfect, a șoptit. Toate bebelușii sunt perfecți. Când o să ai și tu unul, Stella?
a întrebat actrița tânără nevinovată. Stella a dat copilul înapoi și-a pus masca obișnuită a zâmbetului și a răspuns: „Eu sunt căsătorită cu scena, dragă. E suficient.” Dar când s-a întors, am văzut-o șterându-și ochii. „Alergii”, mi-a explicat când m-a văzut privind-o. „E praf aici.” Nu era praf. Erau lacrimi pentru copiii pe care nu i-a avut niciodată. Nu pentru că nu i-a vrut, ci pentru că i-au fost furați de un sistem care vedea în ea nu o ființă umană, ci un instrument. În dosar mai găsesc ceva. O cerere scrisă de Stella în anul 1972, adresată Direcției Sanitare. Solicit informații despre posibilitatea reversării intervenției chirurgicale din anul 1965. Doresc să am posibilitatea de a deveni mamă. Răspunsul, stampilat cu roșu: respins. Motivație, contraindicație medicală, decizie finală. Sub ștampilă, o notă scrisă cu creion. Colonel, Petrescu a blocat personal cererea. Am încercat, scrie Stella în caiet. Am încercat să-mi recuperez dreptul de a fi mamă, dar ei nu m-au lăsat. Pentru că o mamă ar fi avut ceva de pierdut. O mamă ar fi putut să spună nu. O mamă ar fi fost mai greu de controlat, așa că m-au ținut sterilă, singură, dependentă. Singura mea familie era nepoata mea Doina. Pe ea am iubit-o ca pe propria fiică, dar ea nu era a mea. Și când vedea la mama ei, eu rămâneam singură în apartamentul gol, întrebându-mă cum ar fi fost să am un copil care să mă cheme mamă. În anul 1983, Stella începe să fie pătrundătoare protectoare a copiilor din căminele de stat. Oficial, e un gest de generozitate, o vedetă care dăruiește din timpul și banii ei pentru copiii nevoiași. Neoficial, în caiet scrie: „Dacă nu pot fi mamă, măcar pot fi ceva pentru copiii care n-au pe nimeni. Merg la cămin în fiecare lună, le aduc jucării, dulciuri, le citesc povești și când mă îmbrățișează, când îmi spun tanti Stella, simt pentru o clipă că viața mea are sens. Că nu sunt doar o marionetă a securității, că sunt om.” Într-o zi din anul 1987, după o vizită la căminul de copii din Colentina, Stella a venit la teatru cu ochii roșii. „Ce s-a întâmplat?” am întrebat. Ea a zâmbit, dar zâmbetul nu i-a ajuns la ochi. „Nimic, Viorele. O fetiță m-a întrebat de ce nu am copii. I-am spus că nu toți oamenii pot fi părinți și ea mi-a răspuns: „Dar tu ai fi fost cea mai bună mamă din lume.” Cum îi explic unui copil de 7 ani că statul mi-a furat șansa asta? Nu i-am răspuns, pentru că nu exista răspuns la o astfel de cruzime. Oficial, Stella Popescu era femeia care nu voia copii, dedicată carierei, liberă și fericită. Neoficial, era o femeie căreia i-au fost furate organele reproductive la 33 de ani, condamnată la o viață fără descendenți pentru că securitatea se temea că o mamă ar fi mai greu de controlat decât o actriță singură. Aceasta era viața dublă pe care a dus-o 40 de ani. În fața lumii, zâmbea și spunea că a ales așa. În spatele ușilor închise, plângea pentru copiii pe care nu i-a avut niciodată. Și nimeni nu a știut. Până acum. Anul 1986. Stella Popescu are 54 de ani și aproape un sfert de secol de colaborare forțată cu securitatea. Oficial, e în apogeul carierei, turnee internaționale, premii, recunoaștere. Neoficial, așa cum descoperă în dosarul ei, securitatea o folosește nu doar pentru a spiona pe colegii din teatru, ci pentru ceva mult mai întunecat: infiltrarea cercurilor de opoziție și identificarea disidenților. În dosar găsesc un document clasificat ultra-secret, datat martie anul 1986. Operațiunea Cortina Fermată. Obiectiv: utilizarea steluței pentru identificarea elementelor subversive în mediul artistic. Metoda:
Steluța va organiza întâlniri private, aparent nevinovate, unde artiștii vor vorbi liber. Locuința ei e complet ascultată prin dispozitive instalate în februarie anul 1986. Citesc asta și simt cum stomacul mi se răsucește. Apartamentul Stelei era transformat într-o capcană. Fiecare prieten care venea la ea, fiecare coleg care bea o cafea și se destăinuia, era înregistrat și Stella știa. În caietul ei găsesc o mărturisire care mi-arată amploarea groazei. Au venit ieri și au montat microfoanele. 3 bărbați cu lăzi de scule au stat 4 ore în apartament. Oficial, reparau instalația electrică. Neoficial, au pus dispozitive în sufragerie, în dormitor, chiar și în baie. Majorul Dumitrescu mi-a explicat: tovarășa Popescu, aveți privilegiul de a servi patria direct. Veți invita acasă persoane pe care le vom indica. Veți discuta normal. Noi vom asculta. I-am spus că nu pot. Mi-a arătat o fotografie. Era mama mea ieșind din biserică. Ar fi păcat, a zis majorul, dacă cineva ar raporta că doamna dumneavoastră mamă participă ilegal la slujbe religioase. La vârsta ei, închisoarea ar fi o condamnare la moarte. Mama Stelei avea 74 de ani în acel moment. Avea hipertensiune și diabet. Securitatea știa exact cum să-i apese pe Stella pe cel mai dureros buton: familia. Așa că Stella a acceptat. Apartamentul ei de pe strada Vasile Lascăr a devenit scenă pentru una dintre cele mai josnice operațiuni ale securității. Găsesc lista persoanelor invitate: actorul Ștefan Iordache, poetul Mircea Dinescu, scriitorul Dan Deșliu, regizorul Lucian Pintilie. Oficial, erau prieteni care veneau la Stella pentru conversații culturale. Neoficial, fiecare vizită era raportată, fiecare cuvânt înregistrat, fiecare glumă despre regim transformată în dovadă pentru dosar. Mircea Dinescu a venit marți, scrie Stella în aprilie anul 1986. Am făcut cafea, am discutat despre poezie și el, săracul, a crezut că e în siguranță la mine. A spus că Ceaușescu e un tiran senil care distruge cultura română. A râs. Eu am râs cu el, dar înăuntru muream. Pentru că știam că în acel moment, undeva, cineva asculta și scria fiecare cuvânt. Vineri l-au chemat la securitate pentru discuții. A venit la teatru după aceea, palid, speriat. M-a privit și mi-a spus: Stella, știau tot ce am zis la tine acasă. Tot. Nu am putut să-l privesc în ochi. Îmi amintesc acele luni. Stella devenise retrasă, evita întâlnirile sociale, refuza invitații. Sunt obosită, Viorele, îmi spunea când o întrebam de ce nu mai vine la cină cu echipa. Am nevoie de liniște. Dar nu era oboseală. Era rușine. Era groaza de a privi în ochii oamenilor pe care îi trăda în fiecare zi. În dosar găsesc transcrieri ale conversațiilor înregistrate. Una dintre ele mă face să înțeleg cât de mult a suferit Stella. Iordache: Stella, tu nu te temi că ne ascultă? Popescu: aici, la mine? Ștefane, sunt actriță, nu politician. Pe mine cine să mă asculte? Iordache: ai dreptate. Tu ești cel mai nevinovat om din București. Popescu: da, nevinovată. Acea pauză. În transcrierea securității e notată pauză lungă, dar eu, citind asta acum, știu ce era în acea pauză. Era durerea unei femei care era forțată să mintă pe cel mai bun prieten al ei. Era disperarea de a nu putea spune adevărul. Era moartea lentă a sufletului. Câți oameni am distrus, scrie ea în iulie anul 1987. Mircea e sub anchetă permanentă. Lucian Pintilie a fugit în Franța, dar familia lui e hărțuită. Ștefan nu mai vorbește cu mine. Cred că a intuit ceva. Toți prietenii mei fie m-au părăsit, fie i-am trădat.
Sunt singură cu un apartament plin de microfoane și o viață plină de minciuni. Într-o seară din anul 1988, Stella a avut o criză nervoasă la teatru. Am găsit-o în cameră ei țipând la pereți. Ascultați! Ascultați bine! Vreți să știți ce gândesc? Vă urăsc! Vă urăsc pe toți! Apoi s-a prăbușit pe podea plângând. Am chemat salvarea, dar ea a refuzat să meargă la spital. Nu, Viorele, acolo sunt și ei. Peste tot sunt ei. Oficial, Stella Popescu era gazda celor mai plăcute serate culturale din București. Neoficial, era momeala într-o capcană criminală, forțată să-și transforme propria casă într-un studio de înregistrare al securității. Fiecare prieten care o vizita era trădat. Fiecare discuție privată era vândută. Și ea, prizoniera care executa ordinele, murea pe dinăuntru cu fiecare raport. Dar cel mai șocant era să vină, pentru că în dosar mai era un nume. Un nume care explica de ce securitatea o controla atât de strâns. Un nume care schimbă complet înțelegerea acestei povești. Anul 1989, februarie. România e la 2 pași de revoluție, dar nimeni nu știe încă. În dosarul securității găsesc un document care mi oprește respirația. Notă specială. Accesibil numai nivelul 1. Steluța are contact direct cu familia Ceaușescu prin intermediul tovarășei Elena. Rapoartele ei ajung direct pe biroul tovarășei, fără filtre. Poziție privilegiată, risc maxim. Contact direct cu Elena Ceaușescu. Stella nu era doar o informatoare obișnuită, era în cercul interior al puterii. Oficial, nimeni nu știa asta. Neoficial, găsesc în caiet o poveste care explică totul și care e mai înfricoșătoare decât orice mi-aș fi imaginat. Prima oară am fost chemată la Palatul Primăverii în anul 1979, scrie Stella. Oficial, pentru a primi o medalie pentru contribuție la cultura socialistă. Neoficial, tovarișcea Elena voia să mă vadă personal. M-au dus într-un salon alb cu fotolii din piele. Și ea a intrat. Elena Ceaușescu. Nu părea o primă doamnă, părea un colonel al securității în rochie de seară. S-a așezat în fața mea și mi-a zis direct. Tovarășa Popescu, citesc rapoartele dumneavoastră de 3 ani. Sunteți inteligentă, prea inteligentă pentru propria dumneavoastră siguranță. Dar asta e bine. Am nevoie de oameni inteligenți care să-mi spună ce se întâmplă cu adevărat în țara asta, nu prostiile pe care mi le raportează idioții din minister. De atunci, Stella a devenit nu doar informatoare pentru securitate, ci și raportorul personal al Elenei Ceaușescu. În dosar găsesc copii ale rapoartelor care mergeau direct la Palatul Primăverii, ocolind toate nivelurile administrative. Subiecte: dispoziția morală a poporului față de măsurile de austeritate, atitudinea intelectualilor față de cenzură, riscul de revoltă în mediul artistic. Tovarișa Elena era obsedată de control, scrie Stella. Mă suna personal la telefon la ore imposibile, 3 dimineața, 6 seara, nu conta. Popescu, ce se vorbește despre mine în teatru? Popescu, care actori sunt periculoși? Popescu, cine critică linia partidului? Și eu trebuia să răspund, pentru că dacă nu răspundeam sau dacă minteam, ea știa. Avea și alți informatori. Mă testa constant. În ianuarie anul 1988, Stella a fost chemată din nou la palat. Elena Ceaușescu era nervoasă. Parcă simțea că sfârșitul se apropie. Mi-a pus o întrebare care m-a îngrozit, scrie Stella. Popescu, dacă ar veni o revoluție, pe cine ar ataca poporul? Pe noi sau pe colaboratorii noștri? Am stat mută. Cum să răspund la asta? Dacă spun adevărul că poporul va ataca pe toată lumea legată de regim, mă includ pe mine. Dacă mint, ea mă va prinde. Așa că am zis, tovarășa Elena, poporul vă iubește, nu va fi nicio revoluție. Ea a râs amar. Mințiți prost, Popescu.
dar apreciez loialitatea. Dar cel mai șocant document din dosar nu e un raport al Stelei. E un raport despre Stella, scris de un alt informator, datat septembrie anul 1989. Obiectul Steluța manifestă semne de instabilitate psihică. A fost observată vorbind singură în apartament, plângând fără motiv aparent, consumând cantități crescute de alcool. Risc. Dacă regimul cade, Steluța poate deveni martor periculos. Recomandare. Pregătire plan de neutralizare în caz de schimbare politică. Plan de neutralizare. Citesc asta și îmi dau seama. Dacă Revoluția eșua, dacă ceaușeștii reușeau să suprime revolta, Stella ar fi fost eliminată, pentru că știa prea mult. Pentru că fusese prea aproape de centrul puterii. Era o prizonieră care, dacă regimul supraviețuia, devenea un risc prea mare pentru a fi lăsată în viață. În noiembrie anul 1989, simțeam că ceva se apropie, scrie Stella. Oamenii vorbeau mai tare, mai cutezător. În teatru, actorii făceau glume despre Ceaușescu chiar în fața mea, ca și cum testau terenul. Și eu nu mai raportam. Pentru prima oară în 26 de ani, am încetat să scriu rapoarte. Când majorul Dumitrescu m-a sunat să întrebe de ce nu am mai depus nimic, i-am spus că nu am nimic de raportat. Ea a tăcut lung, apoi mi-a zis: Popescu, sperăm că nu faceți o greșeală. Nu era o întrebare. Era o amenințare. În decembrie anul 1989, securitatea a contactat-o de urgență. M-au sunat pe 19 decembrie, scrie ea. Vocea din telefon era panică pur. Tovarășa Popescu, tovarășa Elena dorește să vă vadă imediat. Am refuzat. Prima oară în 26 de ani am spus nu. Nu pot veni, sunt bolnavă. Au insistat. Am închis telefonul. Știam ce înseamnă asta. Sau regimul cade și sunt liberă, sau supraviețuiește și sunt moartă. 2 zile mai târziu, pe 21 decembrie, Revoluția a început la Timișoara. Pe 22 decembrie, ceaușeștii au fugit cu elicopterul de pe acoperișul Comitetului Central. Stella era în apartamentul ei, ascultând radioul, plângând. Nu erau lacrimi de bucurie, scrie ea, erau lacrimi de frică. Pentru că știam, acum vine vremea judecății. Și nu eram sigură dacă voi supraviețui acestei judecăți. Oficial, Stella Popescu era o vedetă iubită care a supraviețuit regimului prin talent. Neoficial, era informatoarea personală a Elenei Ceaușescu cu acces direct la putere și un țel pentru eliminare dacă dezvăluia vreodată adevărul. Acum înțelegeam de ce a tăcut atâția ani. Nu din lașitate, din instinct de supraviețuire. Pentru că dacă vorbea, nu știa cine o ascultă. Foști colegi de la securitate, foști prieteni trădați sau persoane care voiau răzbunare. Dar Revoluția venise și acum Stella trebuia să trăiască cu consecințele a 26 de ani de trădări. 25 decembrie anul 1989. Ceaușeștii sunt executați la Târgoviște. România explodează în bucurie. Oficial, toată lumea sărbătorește libertatea. Neoficial, pentru Stella Popescu, a început cel mai înfricoșător capitol din viața ei, așteptarea ca adevărul să iasă la iveală. În caietul ei, prima însemnare după Revoluție e datată 26 decembrie. Au murit. Nicolae și Elena Ceaușescu au fost executați. La televizor arată imagini cu ei împușcați, sânge pe perete. Și eu stau în apartament și mă întreb, câte zile mai am până când cineva bate la ușă și spune: Stella Popescu, știm cine ești, știm ce ai făcut. Libertatea pentru toți. Pentru mine e doar o altă închisoare. În ianuarie anul 1990 au început să se deschidă arhivele securității. Oficial, procesul era lent, controlat, selectiv. Neoficial, foști ofițeri de securitate au început să distrugă documente, să șteargă dovezi, să protejeze informatori valoroși. Și Stella era pe lista celor valoroși. A venit majorul Dumitrescu la mine acasă,
scrie Stella în februarie anul 1990. Nu mai purta uniformă, era îmbrăcată civil, părea o femeie obișnuită. Mi-a spus: tovarășa, Pardon, doamna Popescu, dosarul dumneavoastră e în siguranță. Am avea grijă. Prea multe persoane importante ar fi afectate dacă ar ieși la iveală. Nu era o amenințare, era o promisiune. Mă protejau, dar nu pentru binele meu, pentru al lor. Pentru că dacă eu cad, cad și ei. În teatru, atmosfera s-a schimbat complet. Actorii care înainte tăceau, acum vorbeau deschis despre securitate, despre informatori, despre trădări. Îmi amintesc o repetiție din martie anul 1990. Cineva a spus: ar trebui să publicăm lista cu toți turnătorii din teatru, să știm cine ne-a vândut. Stella a devenit albă. S-a ridicat și a ieșit din sală. Am găsit-o pe hol tremurând. Viorele, mi-a șoptit, dacă află ce am făcut, mă vor ucide. Nu legal, dar mă vor ucide cu privirea, cu tăcerea, cu dispreț. Și poate că asta e mai rău decât moartea fizică. În anul 1991 a început procesul de lustratio, verificarea persoanelor publice pentru colaborare cu securitatea. Oficial, Stella nu a fost pe listă. Neoficial, în dosarul ei găsesc un document care explică de ce. Steluța, dosar clasat sub protecție specială. Motivație. Expunerea ar compromite peste 200 de persoane din elita actuală, inclusiv membrii ai noului guvern. Se recomandă menținerea confidențialității pe termen nedefinit. Peste 200 de persoane. Stella nu fusese doar o informatoare, fusese o arhivă vie. Știa secrete despre atâția oameni puternici, încât dezvăluirea ei ar fi prăbușit jumătate din noua clasă politică. Așa că au protejat-o. Nu din bunătate, din interes. Sunt prizoniera propriului trecut, scrie ea în anul 1995. Oficiali, sunt liberă. Pot să spun ce vreau, să joc ce vreau, să merg unde vreau. Dar neoficial, sunt mai închisă ca niciodată. Pentru că dacă vorbesc, nu știu cine va veni după mine. Foști colegi ai securității care nu vor să fie expuși? Prieteni trădați care vor răzbunare? Politicieni actuali care au secrete pe care le știu eu? Așa că tac și zâmbesc. Ca întotdeauna. În anul 2002 au fost declasificate primele dosare ale securității. Nume mari din cultură au fost expuse ca informatori, scandal, demisii, sinucideri. Stella privea la televizor și tremura. Am 3 prieteni care au fost demascați săptămâna asta, scrie ea. Unul s-a sinucis, altul a fost bătut pe stradă, al 3-lea a părăsit țara. Și eu știu că dosarul meu e undeva așteptând, ca o bombă cu ceas. În anul 2015, un jurnalist tânăr a cerut oficial accesul la dosarul Stelei Popescu. Oficial, cererea a fost respinsă pentru motive de securitate națională. Neoficial, în dosarul ei, găsesc copia unui e-mail trimis de avocații Stelei. Clienta noastră invocă dreptul la protecția vieții private. Publicarea dosarului ar cauza suferință psihică extremă și ar pune în pericol sănătatea doamnei Popescu în vârstă de 83 de ani. Au câștigat procesul. Dosarul a rămas secret. Dar Stella știa că e doar o amânare. Cât timp mai am? Scrie ea în anul 2016. 1 an? 2? 5? Într-o zi voi muri. Și atunci dosarul va fi deschis, pentru că morții nu pot fi răniți de adevăr. Așa că am luat o decizie. Voi lăsa totul lui Viorel. El a fost singurul care m-a privit întotdeauna ca pe un om, nu ca pe o mașină de divertisment. El va ști ce să facă cu adevărul. În septembrie anul 2017, Stella mi-a telefonat. Viorele, trebuie să ne vedem. Am mers la apartamentul ei. Era slabă, obosită, cu ochii adânciți. Mi-a dat plicul galben, cel pe care l-am deschis după moartea ei. Dacă mor, deschide-l, mi-a zis, și spune adevărul.
nu pentru a mă apăra. ci pentru ca oamenii să înțeleagă ce înseamnă să supraviețuiești într-o dictatură. Ce compromisuri faci? Ce piezi? Ce devii? Stella, am întrebat, ai vrea să schimbi ceva? Dacă ai putea să te întorci în timp. Ea a zâmbit, dar nu era un zâmbet fericit. Aș vrea să fiu copilul care nu și-a văzut tatăl luat de NKVD. Aș vrea să fiu fata care a putut să meargă la teatru fără să datoreze sufletul nimănui. Aș vrea să fiu femeia care a avut copii și o viață normală. Dar nu pot schimba nimic, așa că măcar pot să spun adevărul post-mortem. 2 luni mai târziu, Stella Popescu a murit. Oficial, de stop cardiac. Neoficial, eu cred că a murit de oboseală. Oboseală de a purta masca timp de 75 de ani. Oboseală de a zâmbi când voia să țipe. Oboseală de a trăi o viață dublă. Și acum, plicul galben e deschis. Adevărul e în mâinile mele. Și întrebarea e, ce fac cu el? Ianuarie, anul 2018. Au trecut 2 luni de la moartea Stelei Popescu. Oficial, România o plânge ca pe o legendă. Flori la mormânt, articole memoriale, spectacole omagiale. Neoficial, eu, Viorel Dumitrescu, stau în biroul meu cu plicul galben în mâini și iau cea mai grea decizie din viața mea. Să public sau nu adevărul despre femeia pe care o cunoșteam de 50 de ani. Prima mea încercare de a face publice documentele vine în februarie. Contactez un ziar de investigație. Oficial, sunt interesat să publice materiale istorice despre viața Stelei Popescu. Neoficial, le ofer dosarul complet al securității. Redactorul șef îl citește 3 ore. Apoi îmi înapoiază totul. Domnule Dumitrescu, îmi spune cu față palidă, în aceste documente sunt menționate 23 persoane care ocupă în prezent funcții publice importante. 10 judecători, 6 politicieni, 7 oameni de afaceri. Dacă publicăm asta, ziarul va fi distrus în instanță. Și dumneavoastră, probabil că nu veți mai fi în siguranță. Nu veți mai fi în siguranță. Aceleași cuvinte pe care le-a auzit Stella toată viața. Așa că merg mai departe. Încerc o televiziune. Același răspuns. Încerc o organizație pentru drepturile omului. Oficial, sunt foarte interesați. Neoficial, după ce consultă specialiști juridici, îmi spun că momentul nu e potrivit pentru astfel de dezvăluiri. Viorele, îmi scrie nepoata Stelei Doina în martie anul 2018. Oameni străini mă sună și îmi pun întrebări despre mătușa. Cine aveți dosarul ei? Ce știți despre trecutul ei? Îmi e frică. Te rog, fii atent. Și atunci înțeleg. Cei care au protejat dosarul Stelei când era în viață, continuă să-l protejeze acum. Pentru că adevărul nu amenința doar memoria ei. Amenința pe cei vii. Dar în aprilie anul 2018 se întâmplă ceva neașteptat. CNSAS, Consiliul Național pentru Studierea Arhivelor Securității, anunță oficial că va deschide o serie de dosare ale unor personalități culturale decedate și numele Stelei Popescu e pe listă. Oficial, e o inițiativă de transparentizare istorică. Neoficial, cineva, undeva, a decis că e timpul ca adevărul să iasă la lumină. Sau poate că doar au vrut să prindă înainte de mine să controleze narațiunea. Când dosarul e publicat oficial în iunie anul 2018, reacția e explozivă. Oficial, mass media scrie: Stella Popescu, colaboratoarea securității, iubita națiunii, informatoare, zâmbetul care ascundea trădarea. Neoficial, România se împarte în 2 tabere. Unii o apără, a fost forțată, a făcut-o pentru a-și proteja mama, era victima, nu călăul. Alții o condamnă. A trădat prieteni, a turnat oameni nevinovați, a colaborat cu Elena Ceaușescu personal. Eu public caietul ei negru pe un blog, integral, fără edități. Vreau ca oamenii să citească propriile ei cuvinte, să înțeleagă durerea, teama, disperarea. Oficial, blogul meu devine viral, peste 2 milioane de vizitări în prima săptămână. Neoficial,
primesc amenințări. Distrugi memoria unei icoane. Ești plătit să murdărești istoria, dar primesc și mesaje de susținere. Mulțumesc pentru adevăr. Acum înțeleg ce a însemnat cu adevărat să trăiești în comunism. În iulie, anul 2018, organizez conferințe de presă la Teatrul Constantin Tănase, locul unde Stella a lucrat 50 de ani. Sala e plină. Jurnaliști, istorici, foști colegi, tineri curioși. Mă ridic și spun: Stella Popescu a fost o colaboratoare a securității. Asta e un fapt. Dar contextul acestui fapt e ceea ce contează. Ea nu a ales colaborarea din lăcomie, ambiție sau ură. A fost șantajată, amenințată, mutilată fizic prin sterilizare forțată. A trăit în teroare 40 de ani. Întrebarea nu e de ce a colaborat. Întrebarea e ce ai fi făcut tu în locul ei. Tăcere în sală. Apoi, un jurnalist tânăr ridică mâna. Domnule Dumitrescu, dar rapoartele ei au distrus vieți. Oamenii au fost arestați, torturați, exilați din cauza informațiilor pe care ea le-a furnizat. Cum justificăm asta? Răspund calm. Nu justificăm. Recunoaștem. Stella a făcut lucruri teribile, dar să nu uităm cine a creat sistemul care a forțat-o să le facă. Monsertui adevărați nu erau informatorii, erau cei care au construit mașinăria care transformă oameni normali în informatori. În septembrie anul 2018, Primăria București propune să-i retragă lui Stella Popescu titlul de cetățean de onoare acordat în anul 2000. Votul e strâns. 49 pentru retragere, 48 împotrivă. Oficial, Stella Popescu nu mai e cetățean de onoare. Neoficial, asta schimbă ceva? Femeia a murit. Nu simte onoarea, nu simte rușinea. Doar noi, cei vii, ne luptăm cu memoria ei. Eu merg la mormântul Stelei în octombrie anul 2018. E plin de flori, dar și de grafiti. Trădătoare, scris cu spray roșu pe piatra funerară. Cineva a curățat inscripția, dar urma ei încă se vede. Mă așez pe bancă și vorbesc cu ea ca și cum ar auzi. Stella, am făcut ce mi-ai cerut. Am spus adevărul. Unii te urăsc acum, alții te înțeleg. Cei mai mulți sunt confuzi, dar cel puțin acum știu cine ai fost cu adevărat. Nu o saint, nu un monstru. O femeie care a încercat să supraviețuiască în iad. Întrebările rămân desigur. Câți oameni au suferit din cauza rapoartelor Stelei? Știm de 23 care au fost chestionate, 5 care au fost arestați, 2 care au fugit din țară, dar dosarele complete încă sunt clasificate. Cine protejează acele dosare? Cine sunt cele peste 200 de persoane menționate în rapoartele ei care acum ocupă funcții publice? De ce CNSAS a publicat dosarul ei exact în anul 2018, la 6 luni după moartea ei, când ar fi putut să o facă mai devreme sau mai târziu? Și cea mai dureroasă întrebare, dacă Stella ar fi refuzat colaborarea, dacă ar fi ales închisoarea pentru ea și mama ei în loc de trădare, ar fi schimbat ceva? Sau sistemul ar fi găsit pe altcineva, la fel de vulnerabil, la fel de disperat, să facă aceeași murdărire? În noiembrie anul 2025, 7 ani după moartea Stelei, primesc un plic anonim. Înăuntru, o fotografie veche. Stella, la 7 ani, ținând mâna tatălui ei înainte de deportare. Pe spate, scris cu cerneală decolorată: Tată, te voi face mândru, voi supraviețui, și o notă dactilografiată. Domnule Dumitrescu, sunt fiul unui om pe care Stella Popescu l-a raportat în anul 1975. Tatăl meu a făcut 2 ani de închisoare, a murit în anul 2003 fără să-i mai revin sănătatea. Am toate motivele să o urăsc pe Stella, dar după ce am citit caietul ei, am înțeles. Ea era prizonieră la fel ca tatăl meu, doar într-o altă celulă. Mulțumesc pentru că ați publicat adevărul complet, nu doar partea convenabilă. Stau cu acea scrisoare în mâini și plâng. Pentru Stella, pentru tatăl scrisorii,
pentru toți cei care au fost distruși de acea mașinărie de teroare numită securitate. Pentru toți cei care au fost forțați să aleagă între supraviețuire și integritate, știind că, indiferent ce aleg, vor pierde. Astăzi, ianuarie, anul 2026, mormântul Stelei Popescu nu mai are grafiti. Cineva pune flori acolo în fiecare săptămână. Nu știu cine. Teatrul Constantin Tănase păstrează fotografia ei în hol cu o placă care spune Stela Popescu, actriță, 1932-2017. O viață trăită pe scenă și în umbre. Eu am 69 de ani acum și știu că povestea Stelei nu e încheiată, pentru că întrebările pe care le ridică sunt eterne. Cum supraviețuiești când sistemul te obligă să devii monstru? Când ești și victimă și călău? Când fiecare alegere e o trădare, a altora sau a ta însăți? Stela Popescu a dus o viață dublă timp de 40 de ani. În fața publicului era zâmbetul care aducea bucurie. În spatele ușilor închise era femeia care plângea pentru toți cei pe care îi trădase, inclusiv pe ea însăși. Acum că adevărul e cunoscut, fiecare om trebuie să decidă singur. O condamnăm sau o înțelegem? O urâm sau o compătimim? Sau poate, și asta e cel mai dureros, facem amândouă în același timp. Pentru că adevărul despre Stela Popescu, ca adevărul despre orice supraviețuitor al dictaturii, nu e alb sau negru, ci o nuanță infinit de complicată de gri. Ultima însemnare din caietul ei negru, scrisă cu 2 săptămâni înainte de moarte, spune totul. Am purtat masca atât de mult timp, încât nu mai știu unde se termină masca și unde încep eu. Poate că nu mai există niciun eu. Poate că am devenit doar rolul pe care l-am jucat. Dar dacă cineva citește asta după moartea mea, vreau să știe un singur lucru. Am supraviețuit. În ciuda a tot, am supraviețuit. Și dacă asta mă face erou sau monstru, las pe alții să decidă.